De ce este important să purtăm o mască de calitate, o mască care să ne protejeze împotriva virusului SARS-CoV-2? Sigur, în momentul de față există mai multe tipuri de măști. Dacă discutăm de masca din material textil, aceasta care este refolosită, aceasta nu este potrivită în vederea protecției noastre. Logica este una simplă. Virusul are o anumită dimensiune. Distanța dintre fibrele textile este mult mai mare comparativ cu distanța cu diametrul virusului, astfel încât acesta străbate masca textilă și ajunge în căile respiratorii, efectul fiind infectarea persoanei respective. În momentul de față, recomandarea este de a purta o mască chirurgicală. Este o mască, noi îi spunem 3 pliuri, dar totodată este formată din 3 straturi. Cele 3 straturi asigură într-adevăr o etașizare mult mai importantă, mult mai sigură pentru cei care o poartă. Un asemenea tip de mască trebuie purtată corect și anume trebuie să acopere nasul și cavitatea bucală. Mai mult decât atât, trebuie schimbată undeva după 4 ore. Deci, durata purtării unei asemenea măști este până la 4 ore. Masca cea mai potrivită în momentul de față pentru noua turtină este masca FFP2, este masca pe care o vedeți în momentul de față, pe care o port și eu. Aceasta este formată din 5 straturi, în consecință gradul de siguranță este foarte mare. Poate să fie atașată acestei măști un filtru pe care îl vedeți atașat la masca mea, sau masca poate să nu aibă filtru deloc. Ele vin ambalate într-un sistem steril. La fel trebuie avut foarte mare grijă cum se poartă masca. O vedeți montată într-un mod corespunzător, astfel încât să se muleze foarte bine, ne lăsând spațiu liber în jurul cavității bucale. În consecință, dragi concetățeni, pentru prevenirea COVID-19 este foarte importantă continuarea vaccinării, purtarea măștii, atât în spațiile închise cât și deschise, distanțarea fizică și, sigur, evitarea spațiilor unde există aglomerări populaționale.